Cel mai echilibrat meci din Superliga la finele săptămânii trecute s-a disputat la Orlești între echipa locală Voința și Cozeacă Limănești. Partida a fost adjudecată de gazde care s-au impus cu scorul de 3-2 după ce elevii lui Cristi Bor au condus cu 2-0 la un moment dat. Orleștenii au marcat un gol până la pauză și au întors soarta meciului în favoarea lor în repriza secundă. Fotbaliștii din comuna administrată de primarul Constantin Cârstin au ratat și un penalti la scorul de 0-1 prin Dragoș Barbu. Un meci foarte echilibrat, au jucat locurile 4-5. Felicit echipa mea că am vins meciul de astăzi, felicit și echipa vizitatoare. A fost, după cum ați văzut, a fost un meci deosebit de frumos și cred că am făcut cinste Superligii fotbalului județean. Arbitrajul în limite normale, eu zic că s-a arbitrat corect, foarte corect. Și sunt mulțumit de arbitraj. Eu, în general, nu comentez arbitrajul, dar trebuie să ținem cont și de factorul uman, că nu sunt arbitri și chiar felicit și Asociația Județeană de Fotbal, chiar sunt implicați. Când se greșește, se greșește și este omenește, trebuie să ținem cont că și ei sunt oameni. Am mai spus-o, punem prea multă patimă în aceste jocuri de fotbal. Problema de participare, un joc frumos, poți să și câștigi, poți să și pierzi, trebuie să treci mai departe și să închei campionatul într-un mod onorabil. Nu sunt de acord cu acei conducători care tot timpul au ceva de reproșat, fie conducerii AJF-ului, fie arbitrilor, sunt tineri, sunt în formare, de asta și vin să se pregătească, iertăm când greșesc și felicităm când arbitrează corect. Mulțumesc pentru vizită. Cozeacă Limănești va juca etapa următoare pe terenul echipei Lotru Brezoi, în timp ce Voința Orlești va evolua acasă cu Unirea Tomșanii.